Hello or hello again if I have the joy of welcoming you back here. My name is Daniela. I also go by Zuzu. And this summer I left London and moved back with my parents. Considering that was meant to be a temporary transition, in my head 2 months tops, it is quite surreal for me to be sitting in front of a Christmas tree still in my parents' house here in Romania. In the past 10 years before moving back, I have probably spent cumulatively a year maybe with my parents on the occasions that I was home for holidays or on short breaks. So I am truly grateful for this opportunity to spend more time with my parents and create these memories. Time with dear and loved ones is absolutely precious. And the learning that comes from this is important, and I'm already starting to sense it. And seeing as we are a few days before Christmas, although it will probably be more than a few days after Christmas when this video actually is released, it felt like the right time to put together a little compilation about the last 6 months. Și roclea frumoasă tu ai. I absolutely love this street in our little village. On a clear day like this, with the blue sky as the backdrop, it looks right out of a fairy tale. Most of the outings with my mom are to shops. Some I like more than others, and we both love secondhand stores, and that's where we're headed on this occasion. Umana. Asta e bună. Eu nu cred tare multe vreo. Nu. 20 minutes later. Поворот. Я кого казут. Я упала. Силачка. Перфект. Силачка. Bravo. I explained the ubiquity of Bravo in more detail in a past video, so do check it out if you're curious, as this is what the tracker is about. In that video we got up to 9, so let's see if we beat that record. Bravo. Unde dăm? Și de plastic și de sticlă Da. încolo? Da. Wow, dar ia de sunt aici. Ce interesant. Făcut un leu. I think this recycling initiative is amazing. The way it works is that everything that comes in either a plastic or glass bottle or can has a tax-like cost added to it, which then gets refunded to you when you bring them to these recycling points. It makes you more conscious about what you're buying, but also how you're then discarding your waste. And you even have groups of people here that are cleaning public areas in order to then recycle these items and get the money, which I would certainly be doing in London if that was an option. Dana, numai nu țisuiți rochi de asta. Nu trebuie. Asta e pentru... Nu, Dani. Ei, m-ați întrebat de 150 kg. Dar nu ați dușa muș de dură, blin, nu? Dana. Bravo. Repede, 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 repede. Ciuc, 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 ciuc. Bravo. Bravo. Am intrat așa, să cumpărăm bine și unt. Și lapte. Ia fă așa. Așa. Da. Da? Și o pernă. Și o pernă. Lapte. Unt și o pernă. Hai să te aduci țară de mașină și închidem poarta. Poate ai și le lua. Ia uite-o cum ședea. E vrea la Chișinău? Nu știu ce vrea e. Вообще, a doua oară. E dusă vrea.
My parents moved from Chisinau to Brasov a couple of years ago, and since then, whenever they travel back and forth for longer than a night, the cat always comes with, as she suffers from severe separation anxiety. And that's sort of what we were referencing in this conversation. One of my most favorite things about being here is the sky and all the incredible colors and shapes it takes. We often joke that it almost looks rendered and not real at times. Professional. Gata? Ha? Ja. Suluan. I stopped shaving and switched to waxing 10 years ago and haven't looked back since. Even in COVID, I had to wax myself everywhere a couple of times. But I also have no problem with hair, and this initiative was led by my mom, who got tired of my hairy everything. Kaviar. Gata. Hai, merda. Așa, tu cu care? Cu mai mare bere, cu mai mic? Care vrei? Mai mare. Și eu ce mai mare. Dar cu asta și cu asta. Cu asta alea că e la rugen, nu mult. Unde sunt mai mari, e ca așa cum ești, vezi? E ca așa stă. Unde vopseaua asta se ține așa mai tare, știi? One of my friends that recently had a baby told me something that stuck with me. Between mother and child, there is attachment. Between father and child, there's a relationship which you build for common experiences. When I saw you and your dad in the airport together, I got the feeling you did a lot of things together. Interestingly, I don't even remember that day, which goes to show how subjective significance is, and that something that to you is just matter of fact can be somebody special, and vice versa. The last 6 months were a good opportunity to observe all the things my father and I indeed do together and add even more to the list. Mă trebuie curățătă, da? Strâns. This was the night of the red moon eclipse. Both me and my dad were super excited about it, and we were talking about it for days, only to completely forget about it the day off. Luckily, my aunt messaged and reminded us, so we dashed outside, but it was really cloudy and we could only see it very faintly in the sky, even questioning if that really is the moon that we're seeing. Later that night, when we came out to check again, it wasn't red anymore. However, we did get to witness the eclipse. We stayed outside for maybe an hour and watched the shadow move across the moon and it becoming full again, and it was a really beautiful experience. And whilst on the topic of the sky, I must mention the month of August, which is usually when I would visit my parents, even back when I was working in London. And around my father's birthday is the peak of one of the densest meteor showers seen from Europe, which is the Perseids. And we managed to catch it both this year and last year. And I'm hoping to make it into a yearly tradition because it's so special. Just the concept of it is so
magical. The Earth is passing through the debris field that a comet left years ago. She's called Swift Tuttle, by the way, and we're now witnessing her whimsical stardust, experiencing rhythms bigger than us and anything happening with us silly humans. It's time traveling. How mind-boggling. Ia uite, ai văzut? Ai văzut și mare? Da! Și clasă. E ca și azi când am văzut-o prima tot așa. Și eu prima când era tot așa era mare aici. Tu ești tu și clasă a fost. În porțile Brașovului. Trecem prin porți. Locuri libere 9 ne arată. De unde? 10. We came to this cafe purely for the aesthetics, and the aesthetics were served. Impeccable, no comments, really cool place. The drinks, on the other hand, well. My mom is also the only person I trust with my nails, and this is another opportunity for us to spend some time together. Ui. Am vrut să arăt că nu ni jel. Dar e prea mult. Dar mâna liberă, nu vrei. Da, dar dacă spălești tare, cum ce doare? Nu. Nu te doare. Și acum, dacă vrei, poți să-ți dau să-ți deșurubezi un șurub. Dar cu casca în cap trebuie să fii. Ca constructor. Haide. Și asta să însemne că tu aici lucrezi. Hai. Uite cum calci pe aici. Aici e seama cum ai să calci. Na, ține chestia asta. Pe aici, atent cum calc. Atent cum calc. Așa. Și am eu asta șurubezul. Apeși pe dâns și deșurubezi. Apeși. Iaca. Da. Ești bravo. Bine, dar eu mă duc încetișor în Bine, jos? du-te încetișor în jos. Și atent cum calc aici, da? Iar cum calci acolo. Bine. Te ridică în sus, stai puțin. Să nu fac gaură în parcela. Nu, în parcel nu e problemă când ai să faci, dar mă Să gândesc punem o cum hârtie pe să... dedesubt. Da, să nu... Urma să să aduc ne un intre în carton. ochișoare. Da, corect. Eu am pășit ecran. Aici trebuie mâna mai strâns, că dacă te învârtește, nu încerca că asta... Cum arată? Aici, ia. Știi? Trebuie să o ții strâns. Adică
Mâna, nu o lăsa, nu, gata, aici nu mai faci nimic. Să nu ții mâna liber, că poate să te zic, ți-o zvâcnit și ți-o făcut de asta luxație. De așa și bat. Hai. Asta la geam spune chestia asta stupă accesul la apă și apa pentru de la geam pe cap, din start. Vezi chestia asta la geam? Când plouă tare, gaura, din cauza că nu intra, apa se întopravește și în munte. Și acum noi facem gaură aici și în jos, să aibă unde să scurgă. Apa, când de ploaie. Iată cum. Iată cum. Da? Și acum aici, în cealaltă lucru. Hai. Chiar frumos am făcut, dar nu chiar profesional. Orice lucruri intermediare. Ai început să spui orice lucru intermediar și făcut e mai bine decât unul perfect nefăcut? Nu. Orice lucru care nu e terminat, nu arată perfect. Înțelegi? Înțelegi, Dana? E mai tare îmi place cum eu am spus. Foarte așa, la timp două. Bine. E cineva la lucru precedent ne-a spus done is better than perfect. Ok. Dar da, nu s-a terminat, încă nu-i Dan, dar e lui. Uai, din asta am luat. Cam asta. Bravo, bravo. Recomanda. Recomanda, da. Dai pe aici. Bravo. Tu duci, știi cum, ești echipa de susținere, știi? Mont să arăt. Da. Avem și un tren acolo. Da, dar trebuie să mă duc să-mi iau pantofi, dar. Pantofi și mănuși, acolo sunt niște mănuși unde e încălțăminte pe balcon, pe terasă. Și trebuie să fac. Uite, poți să mă ajuți pe mine. Eu îi dau hârlețul. Nu, eu vreau hârlețul să dau. Nu, n-ai spus într așa. Trebuie ceva mai tare. Nu, Dana. Odată că ai să le rupi, ai să le ferim. Gata. Am făcut cărc, s-a rupt rădășină. Și acum trebuie așa și plus mult. Not long before leaving London, I got the chance to do some work in an allotment and realized I really enjoy it. So I was very happy that moving here meant many opportunities to get involved in gardening tasks and learn more about it. Și am mâncat numai un avocado. Da, asta e problema. Asta e problema cu doar un avocado, dar așa, rest. And doing it with my parents made it even more of a special experience. Au! Băi, mă ierți, chiar drept în cap mă ierți. Mă ierți. Mi-a dat cu bățul în cap. Dar tu ai scăpat sau ai dat cu Am dânsul? scăpat, Dana. Eu am scăpat. Ia ca să te uiți, cameră. In the process of translating this, I decided to look up the difference between spade and shovel. A spade has a flat, straight edge blade, and a shovel has a curved, scoop like blade. And technically, they have different purposes since the former is more fit for digging, cutting, and edging soil, whilst the latter is best for moving loose soil. Ours fits the description of a shovel, but we were using it as a spade, so there's that. După aici, ca să le scoți de rădășina, trebuie să sepi și sepi. Da, măcar cât mai adânc, știi? Că e pe urmă greu să vine. Da? Majoritatea sunt sucră. Că n-au frunză, știi? Dar
Deja chiar dacă să răsargem, răsar mai puțin. Я буду долго Догнать велосипед, нарву цветов и подарю букет той девушки, которую... A, de asta e întrebat de bicicletă înainte. Cânticul era așa. Și șampania și acolo vine, ori? Hai măi, că aici florile Ai zis ori, am ea șampanie, dar nu se duce. Unde duci? Păi, rodesc la 4 să începe altă. Acum de asta stuf șampanie mai repede. Mai departe ce era? Grebla? Grebl. Acolo în coață. Dar tu nu? Eu mai învăț. Și am mâncat numai un avocado. Da, n-ați. Нет, хотим сейчас хранить. Я ласал. Da, florile. Florile când îți termini tu, de mai venim numai așa să faci în găură. Sar. Și așa. Pune 1, 2, 3, da? Da. 2. Ia, că eu sunt gata. Hai că noi numărăm câte avem. 4. 1, 2, Încă nu v-am apucat de treabă, că eu încă nu sunt gata. 1, 2, Eu încă nu sunt gata. 4, 5, 6, da? E că nu sunt gata. 7, nu, eu le-am pe departe. 7, 8, This bit is full of landscaping discourse and decisions about how exactly to plant all the bulbs we had. Everyone had their idea on how it should be done, so there was probably more debating than there was digging. But I found it all super wholesome and really enjoyed this day. Elu, Elu. Hai, hai, hai. Hai. Ca să creează tulpina în sus, bătușeala în sus, uite care e bățul în sus. Care? E ca aici e jos, e ca așa e sus. E ca asta e sus. asta e sus? Da, da. Ia în ala. Da, tata. Da, în partea? Da. E în coașă. Ele nu speciale. Noi cu tine suntem speciali. Hai, vin. Hai, vin. Vin coașă. Dar vezi că ele sunt diferite. Ah, bravo. Vezi? Da. Bravo. Deci sunt patru. Sunt diferite feluri. Vezi? Cred că e una care e Uite, așa. mult. Nu, dar sunt mai multe, Dani. Multe. Auzi, am prins 47. Da, pentru că sunt 5, 5, 5, 5. Ok. Da, încăpeți și voi, bravo. Atunci sunt 47, încă și mai multe. Să ne dar spui atât pur și simplu. Noi, poate Nu, noi... facem compoziție. Dă-ne cum și care roșie, nu Da, contează. mâncarea și ea, și ea, și ea. Ok, la avocat. Vezi, noi cum cu tine suntem bravo aici. Noi le ajutăm pe dânsă. Vezi 10. Undeva. Mă, că narciși noi avem mai puțin, dar dacă ceva punem de șelea. Păi, împrejurul la roată pune narcișe. Da, dă-te o leac mai Și departe. restul pe urmă De de... roată. Da. Ah, mai vai ajuta? Da, foarte tare. Te duci tu, le lăsat. Hai, sui. Sui. Sui înapoi. Hai, sui înapoi. Hai, coașă. Sui. Unde te duci tu? Unde măța? Ce urmată? Hai. Tu să-mi spui de care vrei. Nu puteți spuneți haos. Unde măța? Tot încă e narcis. Unde măța? Nu știu. Interesant. Iată, nu prins ea. Bun, da, Năsată, dar care e rolul tău, mama? Arunc. Îi dai câte una. Da. Eu pot să le dau tete. Nu. Tu nu ne trebuie aici. Prinde, dar. Sau să o arunc. Numai nu-mi cap ca și băt. Fa, ai să ne aduci aminte de atâta... Corect. Ia uite, ești râu mare. Ma, nu și de râbile, mama. Ia, dar e Și ai seama. palit-o în cap orice. Da. Răna n-are cap, are două cozi. Sau două capuri. Lelu. Bravo. Hai, vin. Lasă de căcile, sapi, dar noi cu tine. Hai, veni.
Wow, ce triunghi echilateral! Wow! Ei, din punctul meu de vedere, aici au crescut brusturi. Adică, Na, bun. orice rezultat e mai bun. Lelu, ia-mi ieși-le lămurești lor. Ce înseamnă simetrie, asimetrie, cum cresc la soarele. Și de ghine când ne-am adus eu scaun. Bravo! We planted daffodils as well as red and yellow tulips and did our best trying to create a nice arrangement. Now we have to wait for spring and see the result of our work. I don't know how much I trust our vision for the arrangement to come to life, but hopefully at least some of them will sprout. Bravo. Da, nu e comanda, așa? Nu e comanda? Asta e sam. E sam. Nu zici că tu, eu urmă televizor, numai să zici că numai tu ai să faci. Asta și o șampanie. Și aici stai. Eu am fost consultat. Dad outlined precisely what I imagine a consultant's job to be. Any consultants watching this, please feel free to confirm or deny. Anyways, we gave it a good watering, and with that, the job for the day was done. So sweet. One for mom, one for dad. This is another thing I did, which was prepping the hardened soil for replanting grass. In summer, we installed a small pool in that spot, so when we take it down at the end of the season, the soil underneath is bare and needs to be aerated before we can plant the seeds and regrow the grass. Bravo! Tati, tu o să primești scrisoare de... A? Tu o să primești scrisoare de complaint, de plângere, De la cine? de la Societatea de Rime. Dana, ele se mulțesc prin divizare, așa că nu e problemă dacă o tai. Și nu are sistem nervos. Uite. Vezi? Primești mai mărunte. Asta tu o să faci. Nu, că asta nu-mi place să fac. Ei, Eu mă duc să fac focul. După eu mai am 20 minute și trebuie să mă duc înapoi la lecții. Nu, eu asta fac. Trebuie complex să faci. Nu. Eu asta de-am știu cum. Eu mă sui și mă balansez, așa, până am intrat, și apoi fac mușchi la mână, încă așa. Și apoi, câteodată mai scot câte o păpădie, care mie totuși cel mai tare îmi place să fac. Îi să le scot rădășinile. Înțelegi? Nu-mi problem. Da, asta? Da, e ca asta. Asta de-am tu. Sau mama poți o pui. Păi cum cineva trebuie să facă ceva? Da, hai fă și asta. If you grew up like me thinking that earthworms multiply by division, you probably are a fellow victim of trusting your dad or your teacher too much. They do not actually create two new viable worms if cut in half. While they possess some regenerative capabilities, this is a form of healing, not reproduction, and generally results in the death of one half. If an earthworm is cut, the part with the head may survive and regenerate a new tail,
provided the cut is made after the segments containing its vital organs, including its 5 hearts, which are near the head. The tail section, lacking these, will die. Also, they do have a simple but effective nervous system and do react to harmful stimuli through reflexes. They possess pain-reducing chemicals like endorphins, indicating they detect damage, but likely not conscious emotional pain like humans, and are reacting to escape harm rather than suffering. Dar ce ți nu-ți place să faci cu grebla? Asta da. Dar și lucruri plictisitor are valoarea lui. De asta și-am rugat. Da, dar vezi că eu dacă aș avea tot timpul aș face, dar așa eu am numai o oră. Noi teman învățăm toate canalele prin care oselor de creier, prin care trec nervii. Da. Și când văd cum iese râma și las canalul, apnine aduce aminte. Dar totuși cel mai tare îmi place să scot păpădiile. Și nu-mi place să deranjez râmile. Зелена трава без желтые места. Sau de asta. Semințe gazon destinat pe renovarea gazonului, creștere rapidă pentru diferite tipuri de soiuri. Are și Putem să facem mix. Aici. 2, 4, 6, pe 2 și 3, 4, 3, 18, cam 20. Cum jumătate de asta trebuie folosit. Короче, uite, tu mergi așa, faci, știi? Și pe urmă încroșe. De ce? Așa, ai că nu se vadă rânduri, știi? Pe urmă când crește. Nu, Dan. Nu așa. Dar eu sunt pe șem, tot așa numai și gând diferite. Atât și mergi înapoi. Urmai să mergem cu și. Și cum el? Ce-am făcut eu greșit? E loc, parcă faci aici și de asta. Spreading the seeds was the last gardening task before the colder weather arrived. Overall, I was very grateful to have the possibility to do this work, not just for its grounding quality and family bonding, but also because I really miss my plants in London, and in getting close to the soil and to our earth, it brought me a little closer to them also. Da, știi cum? Nu. Înainte înapoi, așa de-ai cu dă. Nu faci grămiază undeva așa. Înainte înapoi. Nu, 2-3 ori. Some raking, back and forth, and we closed the gardening season. Bravo, Все. Bravo. Da. This is an update of the grass regrowth from mid-December, and it's very satisfying to see it coming alive. Besides my YouTube gig, I'm studying craniosacral therapy, which is what the couch is for. We should be practicing at least 3 times a week, which I have been struggling to reach, partly because I only know my parents in the city and haven't made enough of an effort to find other people to practice on, and that's another thing I'm hoping to improve this year. Aici noi am deschis așa, hop, hop. Uiu. Numai că eu să ridic cumva de așa. Ați lăsat. Trebuie de-o pus un bord pe aici. Așa. Și să arunc. Și să arunci. Aici te le arunc? Da, și ne poți să arunci. Sănătate. Mulțumesc. Super. Și repede noi l-am făcut. Aici la pădure.
Da. Ridică. El parcă era dintre părțile frumoase, așa e, mă? Da. Pe urmă mai s-a întors cu tot cu asta. E, că și lirul era să iei. Cred că atât. Stai, parcă stai. Gata, bravo, mama, bravo. Гарнитура и висела, а тебе 50 сантиметров, știi, care și Nu, care купила соуса. Știi, pe zăpadă. Типа. Am trebuie să cântăm și... Așa liniști. Nu, ceva tipa o obraz frumos acolo. La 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 la. La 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 și la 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 la. La la la. Mâine, Dana, dacă n-a să dai în jos, le dai tu o leacă în jos. Crengile și alea. Mei. Frumos, Hai, da. uite. Песнями. N-ai făcut până la urmă. Repar. Tu. Bravo. Yeah, this video is just a little thank you for all the ways they love me, take care of me, encourage me. I don't know how many people that are about to turn 30 can say that they can still rely on their parents in the same way that I am relying on mine. It certainly does come with what feels like giving up my adult status and reverting back to this child position. And in a way, this desire and this need of mine to be perceived as the adult that I am is our main point of contention as well. I don't know if there is a perfect family dynamic. Ours definitely has its own challenges, and from the vantage point that I currently have, I am able to recognize that that's not entirely on them. A relationship dynamic includes all the participants, and I want to think of myself as independent, as an adult, as somebody who, you know, is self-sufficient and emancipated. But truthfully, my parents and my time with them really raises this mirror to me that shows me that I am not. And I've witnessed it so much watching back these videos. The way that I speak around them is childlike. My intonation is childlike. It was quite confronting to feel this child energy that I don't realize how much of I exude. And truth is, I don't really know yet how to change it. But all that being said, I will never regret this time I got to spend with them, because life is very good at pretending to be long and at giving you the illusion of infinite time and opportunity, when in reality our days are so limited, especially when it comes to days spent with people we love. So they shouldn't be taken lightly, and they definitely shouldn't be taken for granted. And this is exactly what I'm trying to do with this period in my life, despite its challenges, despite feeling lost at times, despite feeling like I've reverted back to my old childlike self. It's been a fun 6 months. We've done quite a lot of things, and I will cherish this forever.